Bă, oare nimeresc calul ăla? Nu o să nimeresc în viața mea, nu? Hai, mă, măcar o dată! Bă! Ar fi frumos una de aia la cap. Oh, GG, get fucking wet. Get fucking wet. Oh my fucking god. Oh, GG, get fucking wet. Hai să lămărâm. Hai să lămărâm. Hai să lămărâm. Oh my fucking god, get fucking wrecked. Dacă vreți să faceți și voi asta, aveți în descriere linkul de la cum să trageți cu arcul. Bine, știu că am ratat câteva, dar nu contește asta. Câteodată mai sunt și fail-uri. Oricum, deci dacă vreți și să faceți asta, să trageți chiar așa. V-am lăsat linkul de la tutorial în descriere. Sper să vă uitați. Și da,